Bună ziua! Vom avea astăzi o emisiune specială pe care o realizez cu deosebită bucurie, prezentarea unui scriitor, unei persoane din viața culturală a României de mare importanță. Este vorba de domnul scriitor, diplomat de carieră, sinolog Constantin Lupeanu. Probabil că dumneavoastră vă întrebați de ce m-am oprit asupra numelui lui Constantin Lupeanu. O fac cu emoție și cu plăcere, pentru că domnia sa și-a stabilit de aproape 2 ani reședința în județul nostru, lângă orașul Curtea de Argeș, într-un sat plin de poezie, de tradiție, care îi amintește de locurile copilăriei. Constantin Lupeanu s-a născut în 1941 în satul Murgaș din județul Dolj, un sat bogat în tradiții, în cultură folclorică, dar și în bună cuvință, așa cum au fost toate satele noastre românești. A păstrat aceste trăsături de caracter, bucuria de a trăi, frumusețea cântecului și acea bună cuvință despre care v-am vorbit, peste tot în lume unde l-au dus pașii. Despre locurile natale, despre copilărie, despre părinți, bunici, Constantin Lupeanu vorbește cu multă bucurie și plăcere și am selectat un mic fragment dintr-un interviu pe care domnia sa l-a acordat unei jurnaliste. Este vorba de întrebarea. Este vorba de întrebarea despre mândria de a aparține regatului Olteniei. Originea oltenească, pe care o interpretați din perspectiva zodiacelor, cât de mult va influența și vă influențează propria existență, ne întreabă ziarista Tanța Tănăsescu, cred. Iată ce răspunde ambasadorul nostru. Există niște repere în definirea oltenilor. Ar trebui ca istoricii să așeze la temelia înființării țărilor române regatul Litua, iar după tradițiile familiei mele, din păcate fără înscrisuri, părinții și strămoșii mei se trag din regele Litovoi. Până la câta generație poți purta titlul de prinț? Întreabă nonșalant domnul Constantin Lupeanu. Iar lucrul acesta influențează oamenii. Eu am avut mereu sentimentul că sunt făcut dintr-un aluat anume, care îmi dă nu drepturi, ci responsabilități pe linie morală, în primul rând. Uite, să ne repetăm până când se va declanșa o corectă privire asupra trecutului. Se știe că primele popoare au construit civilizații de tip oral. Din cauza dezbinării, strămoșii noștri, daci și traci, au continuat periculos de mult acest tip de civilizație în loc să lase un sistem de scriere. Din această opțiune care s-a prelungit milenii, secole, nu avem date despre trecut și mai nimeni nu îmbrățișează teoria lui Nicolae Densușianu, socotind eronat, de exemplu, că limba română s-ar trage din latină în loc să o socotească sora acesteia. De aceea cred că mai mult decât originea oltenească, originea tracodacă, faptul că suntem copiii unuia dintre cele mai vechi neamuri de pe globul pământesc, se cuvine să oferă românilor imboldul necesar de a excela în toate. Iată o opinie care m-a făcut să situez cărțile domnului ambasador sub același generic. Cuvintele aparțin lui Mircea Eliade, de fapt Eliade a spus România în eternitate, noi am parafrazat spunând Dacia în eternitate. Sigur, au urmat anii formării, liceul la Craiova și apoi Facultatea de Limbi Străine la București, unde Constantin Lupeanu a avut norocul să întâlnească dascăli excepționali și să fie fascinat de mirajul poeziei chineze. De aceea s-a și dedicat studierii acestei limbi. Activitatea literară cuprinde mai multe romane, O lume de sfinși, Între cer și pământ, Concubina imperială și mai multe eseuri care prezintă lumea orientală. Pași în lumea chineză, a apărut
în 1975, trebuie să menționez că domnul Constantin Lupeanu și-a început cariera diplomatică în 1961. Deci, iată, în 1975 deja făcea cunoscut publicului român acest univers al vieții orientale, viața intimă la chinezi și chiar în anul izbunirii pandemiei apare un roman întru totul excepțional care se numește Toți oamenii sunt frați. Toți oamenii sunt frați este citatul foarte bine cunoscut al lui Confucius. Aici sunt nevoită să fac o paranteză și să mi-amintesc momentele în care l-am cunoscut eu pe acest om întru totul excepțional, acest minunat scriitor, acest minunat cărturar, care pe urmele lui Nicolae Emilescu Spătarul a luat în piept depărtările și a călătorit în lumea orientală. Ion Neculce își începe letopisestul cu mai multe legende istorice numite de el o samă de cuvinte. Ion Neculce este unul din primii noștri cronicari și una din aceste legende povestește cum un boier, Nicolae Emilescu Spătariul, a fost deconspirat că ar fi vrut să se alieze cu un alt domnitor decât cel care era atunci pe tronul țării și a fost nevoit să se exileze la curtea țarului Petru I, unde a trăit în mari ranguri de consilier, pentru că acest Nicolae Emilescu Spătarul, ne spune cronicarul, era om deosebit de învățat. Ei, și țarul se pare că în afară de consilier și îl face și ambasador pe Spătar și îl trimite în China, în Imperiul chinez, în Imperiul Chitailor, ne spune cronicarul, unde Nicolae Emilescu Spătarul și îndeplinește cu brio misiunea și se întoarce împodobit cu daruri și cu nestemate, între care un diamant cât un ou de porumbel. Între timp, țarul murise și boierii de la Moscova, din conducerea Rusiei, îl arestează, îi iau bogățiile și îl aruncă în închisoare. Nicolae Emilescu Spătarul fusese dascălul fiului țarului și reușește să-i trimită o scrisoare și să-l înștiințeze de ceea ce i s-a întâmplat. Țarul Alexei îl scoate din temniță, îi întreabă pe boieri aceste frumoase cuvinte care fac mândria oricărui profesor. Unde este dascălul meu, acela care m-a învățat pe mine carte? Iată ce frumoasă frază pe care poate un elev să o rostească despre profesorul său, îl salvează pe Nicolae Emilescu Spătarul și restituie toate bogățiile. Ei bine, Constantin Lupeanu nu s-a întors cu un blid de diamante în brațele sale din Imperiul Chitailor, dar diamantele le-au reprezentat cărțile pe care domnia sa le-a publicat aici și acolo. De ce spun aici și acolo? Pentru că, spre onoarea și cinstea sa, Constantin Lupeanu și-a desfășurat activitatea diplomatică sub deviza orice serviciu diplomatic trebuie să-și înceapă lucrarea traducând pe Eminescu. Este o deviză nobilă, este o deviză care ne înnobilează și pe noi și a și făcut acest lucru. Alături de soția sa, Mira Lupeanu, este autorul numeroaselor traduceri din literatură română în literatură chineză și din literatură chineză în literatură română. Aceste cărți, aceste numeroase și foarte bune cărți, reprezintă bijuteriile cu care domnia sa s-a întors din țara Chitailor. La traduceri voi aminti numai câteva, lista este foarte lungă. Mituri repovestite, întâmplări din lumea cărturarilor, familia, teatru modern chinez, patru generații sub același acoperiș, Persica de primăvară, Cartea poemelor, Lotus de aur, Crizantema de munte, întâmplări din lumea mandarinilor, Trei cazuri uluitoare, Poeme, poezie modernă,
opere alese, de asemenea, din literatura română a tradus Eminescu, Blaga, Arghezi. Dar să vedem ce vom prezenta noi astăzi din lucrările domnului ambasador. M-am oprit la o carte care se numește Templierul din Carpați și Ambasador în Musonia, cărți apărute în vara aceasta, în momentul în care domnul Constantin Lupeanu și-a sărbătorit împlinirea unei frumoase vârste la Casa de Cultură, la Centrul Cultural din Curtea de Argeș. De altfel, domnia sa a fost prezentat și în luna mai la Râmnicu Vâlcea, la rotonda plopilor aprinși, prezidată de jurnalistul Ioan Barbu, și a fost prezentat și în vară la Curtea de Argeș, unde activitatea sa literară și culturală a fost omagiată de președintele Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România, de scriitori, de academicianul Gheorghe Păun. Eu voi trece la prezentarea celor două cărți pentru că vreau să fac o cunoaștere mai apropiată de opera scriitorului Constantin Lupeanu. Ambasador în Musonia este un pseudojurnal. În această carte, un personaj imaginar, un chimist, inginer chimist, de fapt alter ego al autorului, ajunge ambasador într-o țară orientală pe care o numește Musonia. Știm că musonul este vântul care aduce ploi mari în părțile acele ale pământului. Și Musonia reprezintă necunoscutul în care tânărul inginer chimist intră și profită de această activitate de ambasador în Musonia ca să prezinte toate rotițele din universul unei ambasade. Adică ni se descrie un loc în care, în general, noi cititorii, oamenii obișnuiți, nu pătrundem, nu intrăm în teritoriul ambasadei, care este o mică țară în altă țară, nu? Ea reprezintă România, o ambasadă în orice țară a lumii este hotărâtă și orice lucru frumos, onoare adusă ambasadei este onoare adusă României, dar și invers, orice defăimare adusă unei ambasade reprezintă un criteriu de, până la urmă, izbucnire de război. Ei, ambasadorul este capul acestei ambasade, ne spune scriitorul. Consilierul politic și consilierul economic sunt brațele și așa mai departe. Ceea ce l-a preocupat în Musonia, voi numi și eu generic Musonia, pentru că domnia sa a fost ambasador în China, Vietnam, Taiwan și în alte locuri din Orient, așa cum am spus. Deci Musonia, ceea ce l-a preocupat în mod constant pe acest ambasador în Musonia, a fost dezvoltarea unor servicii culturale și cariera sa de diplomat s-a încununat cu înființarea Institutului Cultural Român de la Beijing, al cărui director a fost de la înființare, pare mi se anul 2005, și până anul izbucnirii pandemiei, când domnul Lupeanu s-a retras la București, unde de fapt este reședința sa stabilă. Are prieteni în toate ramurile culturii. Există acum sub tipară o carte de teatru a lui Valeriu Butulescu și una dintre piese, cea care l-are ca personaj pe Decebal, îi este dedicată domnului Constantin Lupeanu. După cum ați văzut afirmația sa că suntem un străvechi popor și legăturile cu scrisul lui Nicolae din Sușianu, ne face să-l situăm și noi între scriitorii care se ocupă de studierea istoriei traco-dacice, adică mă refer la scriitorii pe care noi i-am prezentat la Centrul Cultural, scriitorul de la Cluj, domnul Scorobete, doamna Ana Calina Garaș, scriitorul din Zalău, Florin Horvat, a cărui carte am prezentat-o de asemenea într-o emisiune la Centrul Cultural. Iată că încet, încet se leagă o suită, o serie de cărți și prin activitatea aceasta a acestei emisiuni culturale a Centrului Cultural din Pitești, noi facem legătura, apropiem
Da? Pentru cititori, acest lanț de documente, fiindcă operele pe care le-am amintit se bazează pe foarte multă documentație. Nu sunt lucrări de ficțiune, sunt lucrări care se bazează pe documentație, pe dezvăluiri arheologice. Se creează încet, încet o atmosferă, o atmosferă solidă, în sprijinul ideii că da, cum spunea așa de frumos Ana Calina Garaș, nu suntem cerșetori la porțile Europei. Noi suntem aici un popor vechi, străvechi și trebuie să ne purtăm cu mândrie emblema noastră de nobilitate pe care ne acordă vechimea. Ea a lansat atunci o idee care mi-a rămas în cap și pe care cercetătorii ar trebui să o, să o privească mai de aproape. A spus Ana Calina Garaș aici, dacă Decebal avea atâta aur încât l-a îngropat în albia râului Sargetia, de ce nu și-a cumpărat mercenari ca să-i învingă pe romani? Tot i-a răspuns pentru că pentru Dacia aurul era un sfânt, nu era monedă de schimb. Era un metal sfânt, era folosit în ritualul, era comoara populației. Să mă întorc deci la Constantin Lupeanu, în afară de partea de ambasadă, în ambasadorul Musonia, avem și o frumoasă poveste de dragoste. Primele capitole, sigur, prezintă activitatea ambasadorului, prezentarea scrisorilor de acreditare, vizitele făcute celorlalți ambasadori și se pare că a reușit, a fost victorios în activitatea sa, fiindcă a deținut secretul formulei BHC. Ce este formula BHC? Zâmbesc și eu, veți zâmbi și dumneavoastră, este formula care îl plasează sufletul omului sub cele trei lucruri, bucurie, hotărâre, speranță. Deci să luăm acest sfat, să ne însușim formula respectivă, să ne punem în fiecare dimineață, înainte de a porni la muncă, această deviză în față, bucurie, hotărâre, speranță. Tot timpul cititorul este luat partener în această carte care, așa cum v-am spus, este de fapt un jurnal, dar un pseudo-jurnal, pentru că este mai degrabă pretext, jurnalul este pretext pentru a face diferite explicații, speculații și așa mai departe. Cititorul este luat așadar partener și tot timpul îi se adresează, este o notă de modernitate aceasta. Știți, stimați cititori, cum își începe ziua de muncă un ambasador? Știți, stimați cititori, că într-o ambasadă ești mult mai rău decât într-o societate lărgită, pentru că sunt doar câțiva oameni, sunt câțiva pereți care închid orizontul și așa mai departe. Ce face un ambasador? Ne întreabă autorul, iată, la pagina 32, care este răspunsul. El e curcubeul care unește lumea pe întinderi nemăsurabile. El aduce încredere și speranță. Vă amintiți de spectrul luminii? Roșu, oranj, galben, verde, albastru, indigo, violet? E semnalul că totul este posibil. Toate culorile fundamentale își dau mâna. Curcubeul apropie, înlesnește cunoașterea, însă nu decide. Hotărârile aparțin oamenilor politici și oamenilor de afaceri. Iată deci ce face un ambasador, el este un curcubeu, curcubeul unește, da? Și de multe ori oamenii politici pot să meargă pe urmele acestui curcubeu sau oamenii de afaceri și să realizeze lucruri eficiente pentru țara respectivă. Ei bine, nu putea să rămână numai în mediul acesta și dintr-o dată pașii jurnalului alunecă spre copilărie, spre prima tinerețe și între coperțile cărții se găsește un veritabil roman de dragoste. Scris cu pasiune, cu talent, Ambasador în Musonia este o carte care merită să fie citită. Mă voi referi acum însă la volumul Templierul din Carpați. Această carte se bazează pe o documentație uriașă și prezintă
niște lucruri foarte interesante din punctul nostru de vedere. Anul în care începe acțiunea este anul 1304. Unde se petrece acțiunea? Pe pământurile dacice, ca să spun așa. Ce se întâmplă de fapt? Marele maestru al cavalerilor templieri, se pare că avea oarecum darul previziunii, probabil că avea și informatorii, spionii săi, și se pare că știa că regele Franței va executa, va distruge ordinul templierilor. De aceea îl cheamă la el pe nepotul celui care a fondat ordinul, Dan de Payen, nepotul fondatorului acestui ordin, și încredințează un convoi, căruțe, călăreți, echipaj, cu care să se ducă în ținuturile țării românești. De fapt, în acest convoi se afla comoara templierilor. Romanul începe chiar cu acest moment, deci începe chiar cu momentul în care Dan de Payen înaintea cu precauție în fruntea convoiului de căruțe negustorești, preocupat să găsească un loc potrivit de popas înainte de a se lăsa în serarea. După calculele lui, îi mai trebuia o zi să ajungă în târgul Craiova, legendară reședință a triburilor geto-dace, pe Lendava, târg ridicat mai apoi pe urmele unui castru roman, al cărui nume latinesc, Dan de Payen, îl știa prea bine. Ponsiona. Acolo era așteptat. Trimisese din timp solie. Undeva, în dreapta lui, soarele era la un stânjen de linia orizontului. Era o zi calmă de octombrie. Și unde face Dan de Payen acest popas? Capitolul 1 se numește Murgaș, octombrie 1307. Dar noi știm acum deja ceva despre Murgaș. Este satul în care s-a născut Constantin Lupean. Ei bine, aceasta este o carte istorică, dar și o carte de aventuri cavalerești și o carte de dragoste. Marele maestru Jacques de Molay avea darul previziunii, așa cum am spus, și dorea să adăpostească aici, în țara românească, comoara templului. De aceea își trimite cavalerii, în afară de Dan de Payen se mai află între însoțitorii săi mai mulți cavaleri templieri, cu o scrisoare către regele țării românești, care, așa cum spune marele maestru, regele țării românești este el însuși cavaler templier. Deci tezarul templierilor ajunge pe pământul dacic, numai că acești cavaleri care îl transportau nici nu știau acest lucru. Ei știau că trebuie să fie un convoi de negustori. Pe drum se întâmplă tot felul de popasuri și acestea sunt pretext pentru autor de a explica anumite legende pe care le cunoaște și în primul rând este vorba de legenda mănăstirii Iezer, la care vreau să mă opresc un pic. La baza unei rămășițe de zid, Dan zări un adăpost improvizat și o mugăldeasă întunecată. Acum auzi distinct, cineva se ruga, se apropie. O călugăriță stătea îngenunchiată în fața icoanei Fecioarei Maria. Dan coborâ de pe cal, făcu câțiva pași, dă dubinețe. Călugărița nu se sperie, cum era de presupus, se răsuci încet spre călător, se ridică în picioare și răspunse, plecându-se politicos, apoi ridică privirea și îl fulgeră pe cel din fața ei cu ochii negri pătrunzători. Am uitat să precizez că marele maestru, în scopul realizării adăpostirii tezaurului, îi trimisese în anii precedenți pe Dan și pe câțiva cavaleri templieri în țara românească să înveți limba. Și asta explică de ce Dan putea vorbi acum cu călugărița. Vă cer iertare că v-am întrerupt din rugă, găsi Dan cale să rostească. Eu mă rog Sfintei Fecioare din zor și până n-a sfințit. Adorm întotdeauna cu preamărirea ei pe buze. Ce faci singură în aceste pustietăți? Acest loc îmi aparține, călătorule. Eu am ales să fiu mireasa lui Iisus. Am venit aici de bunăvoie.
Pentru ce ai ales aceste ziduri negrite de patim?" se miră Dan sincer cu voce tare. E lungă vorba și călătorului și-a devine cu drumul grei călugărița și întoarce spatele. Cu toate că nu parcursesele decât câteva ore, Dan se simțea atras de felul apri și direct ar fi a femeii. "Spune-mi vorba ta lungă, măicuță, poate că Sfânta Fecioară m-a trimis." Ea se ridică. "Știu," răspunse. Ea ar fi mai dorit să spună ceva, dar el îmbie să meargă să guste din merindele lor. Călugărița îl urmă. Se așeză într-o parte a ei, stăteau în semicerc, sorbi ceaiul dintr-o ceașcă largă din argint și mușcă dintr-un codru de pâine. Se vedea că este înfometată. "Sunteți creștini," constată. Ei rostiră rugăciuni în latină. "De unde veniți, dacă pot întreba eu, sărmana?" "Venim din Franța." Călugărița îi scodi pe fiecare în parte. "Azi noapte am avut un vis început și încrucișă palmele în poală." Ca să nu răpesc prea mult timp citind, călugărița aceasta rămăsese acolo după ce mănăstirea ei fusese prădată și dărâmată de dușmanii ortodoxiei și ea avusese un vis în noaptea aceea că va fi ajutată. Și într-adevăr, Dan de Opaien ascultă povestea călugăriței și grăiește. "Să o ajutăm să-și refacă locul de închinăciune." "Desigur," întări Gerard. "Ea a visat că un cavaler templier i-a dat banii trebuitori. Este hotărârea bunului Dumnezeu." "Așa vom face. Deci nu este vorba de un templu templier, va fi o casă închinată credinței." "Aduc eu galbenii," anunță Gerard. "Este vorba de mănăstirea Iezer." Domnitorul țării românești, Negru Vodă, este el însuși și cavaler templier. Îl iubește pe marele maestru și primește cu bucurie vestea că acești cavaleri templieri vor veni unde credeți că se petrece acțiunea, unde credeți că este reședința, ca locul de domnia lui Negru Vodă, la Câmpul Lung, Muscel. Iată deci că stabilirea domnului Constantin Lupeanu în Argeș nu este întâmplătoare. Domnia sa a cutrerat cu mulți ani în urmă, romanul acesta a fost început în anul 2012, abia acum a publicat, a cutrerat aceste locuri, a cutrerat Câmpul Lung, Muscel, a căutat vestigiile și a rescris această poveste de la 1300 până acum, iată, de peste 700 de ani. Ei, avem aici descrieri excelente ale orașului Câmpul Lung, Muscel și cavalerii noștri, bineînțeles, că se îndrăgostesc la rândul lor și Dan de Opaien primește ordin de la domnitor să creeze o cetate, un castru de apărare, ca să spun așa, să vegheze la apărarea țării, dar se îndrăgostește de o tânără. Tânăra este a unui boier din apropierea domnitorului și acest boier o promisese pe fica sa unui bogătaș ungur. Și fata fuge, am folosit un termen foarte așa. Deci, fără voia părinților, își însoțește iubitul. Părinții o renegă și acest boierul scheau tatăl fetei, îl urăște atât de tare pe Dan, încât inscenează o trădare. Înscenează prădarea arsenalului armatei și toate dovezile sunt împotriva lui Dan și a prietenului său nedespărțit, Ariel. Sunt chiar condamnați la spânzurătoare, dar firește că Negru Vodă nu credea, își dădea seama că este o trădare și voia să-i scape cu orice preț. Dar a mers până acolo cu judecata, a lăsat pe boier să judece, încât în momentul condamnării la spânzurătoare, două tinere, după legea pământului, dacă două tinere se oferă să fie miresele a unor condamnați la moarte, aceștia sunt iertați. Ceea ce și fac cele două fete și cei doi tineri sunt achitați, iar apoi domnitorul, prin oamenii săi de încredere, descoperă trădarea lui Schiau și evident că Dan rămâne mâna dreaptă a domnitorului Negru Vodă. Este în finalul cărții prezentată cu multă tactică, să spun așa, bătălia cu Carol Robert de Anjou, în care domnitorul țării românești este învingător. Aș vrea să mai zăbovesc, ne oprim un pic, mă opresc un pic la descrierea orașului Câmpul Lung. Sper să o găsesc aici la îndemână. Aha, și mai era ceva foarte interesant de citit. Eroul nostru are un bun prieten
preot și iată o foarte interesantă discuție spirituală. Viața e voință, gând și cuvânt. Vă amintiți? Iisus le-a transmis oamenilor prin ucenicii săi că pot cere orice și vor primi. Omul obține tot ce își dorește. Omul are tot ce își dorește. Toate sunt cu putință celui care crede, recită Dan din Marcu 9:23. Mai departe, 11:24, același evanghelist. Toate câte cereți, rugându-vă, credeți că le-ați primit deja și le veți avea, adăugă Alior. Eu am citit Biblia când eram mic și eram atent la întâmplări și nu la povețe. Pasajul acesta îl știu însă de la Ilinca. Ea mi-l recită mereu să ne sporească amândurora credința că va veni o vreme când vom fi o familie adevărată. Eu acum doresc o masă și trei scaune, zise Itzhok. Am nevoie să precizez aici că apare un personaj fantomă, omul albastru, în această atmosferă a Câmpul Lungului de acum 700 de ani, capitala Țării Românești. Apare acest om albastru care este un personaj fantastic, dar nu l-am numit extraterestru, dar oricum are puterea să stăpânească materia. Și el se bazează pe principiile energiei și reușește să-i ducă pe cei doi prieteni, pe Dan și pe Alior, în adâncurile muntelui, în galerii subterane și le arată acolo comoara dacilor, comorile templierilor. Acest personaj apare de mai multe ori în carte, în momentele cheie și aș putea să spun că reprezintă într-un fel mesagerul viitorului. Că oamenii viitorului vor avea aceste puteri ale omului albastru din cartea noastră. Este un personaj pozitiv, nu este un personaj malefic, deși apariția sa este chiar ca unui duh. Dar nu este un personaj malefic, este un personaj pozitiv, este civilizator, îi preia pe cavalerii templieri și îi introduce în tainele viitorului. Așadar, între imaginea Câmpul Lungului, la care am tot promis că mă opresc o clipă, Câmpul Lung, vreau să citesc acest lucru pentru că este un loc drag nou și apropiat de noi. Câmpul Lung nu era o localitate mai mare decât vechea Ponsiona, doar că era mai ordonată și mai curată, iar târgul căpătase statutul de reședință domnească din momentul în care un mare boier și conducător de oști a coborât din Făgăraș pe râul Dâmbovița și se așezase acolo cu toții ai lui, fiind ales domn de mare boieri dintre Carpați și Dunăre. Se numea Negru Vodă. Câmpul Lung fusese înainte oraș Teuton, îi se zicea Longocampo și acum Dan de Paien venit dinspre Slănic, trecu la pas prin Mahaloa cu case pitice, atras de crucea înaltă a bisericii ridicate de domn. Fusese el însuși martorul fixării pietrei de temelie, nu departe de biserica acea catolică, ridicată de cavalerii teutoni în urmă cu un secol și de o altă ortodoxă, biserica Mucenița Marina, încă și mai veche și căutată de credincioși, indiferent de cultul de care aparțineau de drept. Câmpul Lungul care îl găzduise pe el nu se schimbase. Îi se părea că îl părăsise abia ieri. Aceleași case pitice, ulițe prăfoite, acolo, prin fața bisericilor, drumul era ca un fir întins și în el se revărsau pe ambele părți căile care marcau mahalalele. În centru, și aveau casele mai ales nemții, tot acolo, pe o latură și nu departe de noua biserică, se afla curtea domnească pe care Dan o frecventase, iar ateliere de tot felul își găsiseră spațiul în celălalt capăt al târgului. Deci, despre omul albastru v-am spus că este de fapt un mesager al viitorului, cunoaște foarte multe lucruri pe care noi le-am numit acum descoperiri din fizica cuantică. Iată ce spune el celor doi tineri. Câmpurile de forță nasc lăcașurile subpământene, tunelurile, câmpiile, viața. Și oamenii, adică seminii tăi, unde sunt? Pretutindeni. Unde voi vedeți perete de stâncă este de fapt viață. Vedeți numai ce vreau eu să vedeți și eu vreau să vedeți absolut tot ceea ce trebuie să vedeți. Când oamenii se vor perfecționa, ei vor înțelege că viața este infinită, pe pământ, sub pământ, în apă și în aer. Iată deci ce concepție a viitorului. Itzhok nu se grăbea. Le spuse că timpul nu exista.
Noi ar trebui să ne întoarcem, zise Alior Arim. Vă conduc, acceptă imediat Itzhok. Se ridicară în picioare. Masa și scaunele dispărură. Iso le arătă drumul. Călătoriseră cum veniseră. Itzhok nu mai ieși afară pe stânci. Se oprise într-un punct unde știa el că este poarta spre lume pe care intraseră. Își luă rămas bun, făcut din nou cu mâna gestul acela de început și le spuse pe curând. La revedere, zisere într-un glas și ieșiră, iar când se întoarse să-l mai vadă odată pe ghidul lor ad hoc, Itzhok constatară că poarta dispăruse și în spatele lor era o stâncă impenetrabilă. Este un lucru foarte interesant pe care îl realizează scriitorul Constantin Lupeanu, ca într-un roman aparent de factură istorică să introduce astfel de viziuni ale viitorului. Emisiunea de astăzi vreau să consider numai o introducere în activitatea acestei persoane importante în spațiul cultural românesc. Sper să-l avem oaspete cât de curând de vor permite vremurile și îmi permit să-i urez bine ați venit în Argeș, domnule ambasador.